Am avut nevoie de la motorul de hoverboard, de partea exterioară de geanta cu magneții neodim. Se smulge de pe motor, bineînțeles că este și o cameră cu cauciuc. Se scoate afară. Geanta asta mai conține și un rulment care vine aici. Bun. Și rulmentul ăsta l-am scos, n-am avut presă așa mică. Am făcut două găuri din exterior spre interior. Cele două găuri care se văd aici. Și efectiv cu chestia asta am bătut cu ciocanul pe o parte pe alta până a ieșit rulmentul afară. Pe urmă am dat 4 găuri cât de cât centrate și am pus flanșa asta centrată, am prins-o cu 4 șuruburi. O să bat înapoi rulmentul și cam asta e până acum. Am cumpărat gadgeturile astea de la nu-s gadgeturi, piesele astea de la chinezi. Am înțeles că sunt de imprimantă 3D. Au reușit să-mi ajungă în 2 săptămâni și astfel reușesc să-mi fac proiectul un pic mai repede decât am preconizat. O bucată de scândură înălțată, am montat partea asta metalică de la o roată de motor de hoverboard prinsă. Pe ea va veni montat dintr-o centrală scosă din uz arzătorul ăsta care e din cupru. Aici voi pune janta cu magneții neodim și un motor de 220 care, zic chinezii că de ventilator e motorul, zic chinezii, dacă o să-mi focalizeze, care 45 de W la turația maximă, are 3 turații. O să fac și niște măsurători să văd dacă merge treaba. Îi dau drumul la lucrare și o vedem cum arată. Cam așa arată până acum proiectul. Încă n-am băgat apă în el, nu i-am pus nici aerisitoare. Amândoi cu greu o țeavă de cupru, am pus un termometru, o sondă pe ea să-mi arate. Aici e motorul de 45 de W. Motor de ventilator. O să-l pun sus și să vedem ce se întâmplă. Am zis că să nu bag apă până nu bun. Să nu bag apă până nu văd dacă se încălzește măcar un picuț. Să băgăm priza. Bun. Asta e pe turația maximă. Asta e turația intermediară. Turația cea mai mică. La viteza pe care o are.
21,3 a urcat un pic. Hai să vedem. Motorul încă nu s-a încălzit, nici n-are cum. 21,5. Deci treaba îi pare să că funcționează ceva. Poate că n-am pus nici eu prea bine țeava asta de cupru. Am așa la repezală, hai să văd ce se întâmplă. Motorul a început să se încălzească. Deci trebuie să-i pun și un ventilator. Bun, hai să încerc să schimbăm motorul, să pun un motor mai puternic, să văd dacă mă urcă mai repede. Un motor cu turație mai mare. Deci a urcat și ăsta, nu pot să zic că nu, de la 21,3 parcă a ajuns amul la 23, deci a urcat un grad de când filmez aceea. În 23. De urcat urcă, dar ăsta nu va încălzi caloriferul ăsta veci. Trebuie să meargă 24 din 24. Bun. Motorul s-a încălzit bine. Am ajuns la 23,3. Au și scăzut, nu numai au urcat. Bun, hai să pun un motor mai puternic. Bun, am pus un motor mai puternic, nu știu cât are, în jur de 900 de W. De la un storcător. Termometrul a scăzut la 21,5. Îl bag în priză să văd ce se întâmplă.
Da, s-a desfăcut. Dar mi-a urcat până la 22,6. Hai să mai strâng și tumurile un pic. Văd că turația contează foarte mult. La turația asta nu știu dacă o să-mi reziste asta. Am un alt fel de cuplă. Dar deocamdată sunt probe și încerc cu asta. Deja mi-a urcat la 23,4 și nu primit numai câteva ture. Deci dacă îi dai curent, atunci mere. Dar și face ca o mașină de găurit. Hai să mai încercăm o dată. Da. Deci ideea e că înăuntru arde, te trăznește. Deci înăuntru frige, noi 35 de grade, cred că e mult mai mult. Hai că o să încerc să pun termometru acolo. Deci abia am dat câteva ture și o urcat de numai că ansamblu nu e prea bine făcut, vibrează prea tare, cu zgomotul ăsta nu se poate dormi noaptea. Bun. Cam atât a fost pentru experimentul de astăzi. Ideea e că o să-l fac până la urmă tot pe motorul de ventilator care nu se aude noaptea și chiar dacă va trebui să funcționeze mai mult timp, până la urmă eu zic că tot va încălzi caloriferul ăsta cumva într-o oră. Mai fac niște experimente și când s-a desfăcut iară de aici e toată șmecheria, nu ține ansamblu și a început să vibreze, să-mi facă schimbe. Bun. Când o să realizez proiectul, motorul de ventilator de 45 de W o să îl public. Mulțumesc!